Eu sunt bun, eu sunt Andrei și iar astăzi o să facem niște roleplay în car parking. Ăsta, car parking. Stați puțin. Și asta o să facem roleplay cu un BMW minunat. Ia uitați-l. E frumos, de curse, american. N-ai ce să zici. E bun. Da, și iar asta o să facem niște roleplay cu el. Așa. Dacă este lag sau sunt puri, scuzați-mă, că nu am ce să-i fac. Și da, mașina asta merge cu 1000 la oră. Mergem astăzi în excursie pe la aia de curse, pe la circuit. Nu e limită de viteză, nu de alta. E trist. Oricum, mașina asta se duce plăniță. Am gearbox pentru ea. Aici, ăsta este un M4 din ăsta foc frumos, raliu. Am verde așa pe... Da. Haide să-i dăm. Lăniță. Deci știu că trebuie cu 60 la oră, chiar dacă nu știu de ce, dar trebuie cu 60. Nu înțeleg. De autostradă naiba. Stați puțin să bag niște muzică și revin. Așa, fain frumos. Revin. Likes his milk. Drink it milk till that glass get empty. Fill it up. Don't let that glass get empty. Drink it milk till that glass get empty. Fill it up. Don't let that glass get empty. Drink it milk till that glass get empty. Fill it up. Don't let that glass get empty. Drink it milk till that glass get empty. Fill it up. Don't let that glass get empty. Yo, don't let that glass get empty. If it does, my boy Tito gets crazy. You know, it's my boy Tito. Am făcut accident. Am făcut accident, scuzați-mă, dar nu prea știu să conduc. Dacă stai bine. I-a sturnat. Hai că e salvare. Dar nu pot să ridic. Așa se întâmplă. Se mai întâmplă. Drinking up the milk as fast as he can go. Glass empty. Stop, drop, and roll. Glass empty. Go stub your toe. Glass empty. Go pick your nose. Act like a cat. Drink milk out of the bowl. You know Tito came right inside when he heard that you have milk instead of fries. He wants one. He wants two. Just put them in a line. Drink, drink, drink it up. You know that he'll be fine. Tito? You okay, buddy? Tito! Come on, boy, get up, Tito.
Uh-oh. Oh no, his glass got empty. Where's the milk? The whole fridge empty. They out of milk, his glass still empty. Here's the bill, my whole wallet's empty. Washing dishes till the whole sink's empty. Scrub them good till the whole sink's empty. Washing dishes till the whole sink's empty. Scrub them good till the whole sink's empty. Nici nu mai e nevoie de introducere. Știți că a venit regele. A pus mâna pe mine, i-am zis dă-te fă că-i Gucci-u. A dus mâna mai jos, a văzut că-s de firmă Bugi-u. Hai fă, dăm jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi. Bodyguards în spate, Rolex cu diamante. Eu le așa pe toate, stau cu ele doar o noapte. Nu suport miros de rache, nici miros de vlaghe. Dă-te că n-am aer, nu suport miros de fraier. Mi-a zis hai vino încoace, i-am zis lasă-mă fă-mi pace. Stranța nu mă lasă-mi pace. I-am dat bloc și după i-am dat capace. Că lui Abi n-ai ce-i face și îi place să o bat cu curea Versace. A pus mâna pe mine, i-am zis dă-te fă că-i Gucci-u. A dus mâna mai jos, a văzut că-s de firmă Bugi-u. Hai fă, dăm jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi. Mi-e poftă de tot, aha, pupă-mă pe bot, aha. De mine nu-i loc, aha, Abi interlop, aha. Abi când zâmbește, zdranța se topește. Și la câte zdrențe are, cred că Abi pește. Mă sună la 3 dimineața, îmi zice că e foame. Abi, am te rog eu de mâncare. O duc la Mac pe zdreanță, îi iau cartofi cu McNuggets și zic ia mănâncă fă. Ia mănâncă fă, ia mănâncă fă. Zici că ți-e poftă de Abi, hai ia și mănâncă-mă. Ia mănâncă-mă, ia mănâncă-mă. Hai mănâncă-mă, fă mănâncă-mă. A pus mâna pe mine, i-am zis dă-te fă că-i Gucci-u. A dus mâna mai jos, a văzut că-s de firmă Bugi-u. Hai fă, dăm jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi-u, dăm fă jos Bugi. Am ajuns la service. Acum benzinărie pe traseu. Da, nu cred că am ajuns întregi. 100%. Da, n-am ajuns întregi. Stați, mă. Știi cum? Dacă conduc din exterior, să vede mai bine. Dacă vă întrebați, ca să știți că sunt pe ăla cu update-ul, am și X6-le la nou. N-am dat 10 lui pe el. Mi-a dat un prieten. 200 milioane, vă vine să credeți. Facem aici o liniuță și încheiem. Ia. 3, 2, 1, stați. Și... Da, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să subscribe. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare.